De bucureșteni este rușinos, dar cât se poate de adevărat. Cifrele plasează Bucureștiul la coada capitalelor europene. Nu este de mirare așadar că în situații de urgență trecătorii dau fuga în primul gang, mai ales că nu stăm prea bine nici cu educația. Ora 23, între două blocuri din centrul capitalei, cele câteva beri băute în plus își spun cuvântul. După ce se asigură că nu-l vede nimeni, bărbatul din imagine urinează pe zidul blocului. La 2 minute apare o altă urgență. De data aceasta tânărul nu vine singur, ci însoțit de iubita lui, care ține spatele. Și așa se întâmplă în fiecare noapte. Disperați, locatarii din centru se dovedesc inventivi. Sătui de cei care le urinează noaptea la geamuri, oamenii au ajuns să apeleze la soluții dintre cele mai ciudate. Una este lumină puternică cu senzor de perimetru. Din păcate, lumina de perimetru nu rezolvă toată problema. Soluția ar trebui să vină de la primărie. În timp ce în Praga, Varșovia și alte capitale est europene numărul WC-urilor montate pe stradă depășește 2000, în București nu găsim mai mult de 800. Asta înseamnă că în capitală avem o toaletă ecologică la 2500 de locuitori, în timp ce în alte orașe europene există una la 850 de locuitori. În fiecare zi numărul lor se schimbă, se retrag din unele locuri și în funcție de necesități se mai mișcă, se duc dintr-un loc în altul. Și dacă la toalete ecologice stăm rău, la WC-uri publice stăm și mai rău. Din cele 120 câte erau în capitală înainte de 89, acum mai există doar 8. Celelalte au fost transformate în terase și cafenele sau pur și simplu au fost închise. Vai de trecătorii nevoiți să caute o toaletă. Ca bărbat mă duc o mașină sau lângă un stâlp. Ne ducem după blocuri. Pe cum e la videoclipul Bigi Mafia. După blocuri, suntem noi. Cu atât de puține toalete, gangurile sau chiar parcurile din București au ajuns să capete un miros greu de suportat. Nordul București